Săptămâna asta nu era programat să public niciun video aici pe canal, însă am dat peste un articol extraordinar din presa română și trebuie să vi-l povestesc. Articolul se numește Truc genial! Ce numere să joci pentru a câștiga la loto? Și este un articol scris în presa română, e adevărat, în Can, dar e presa română și este scris de o doamnă jurnalist, despre care se menționează în mod special că este absolventa facultății de jurnalism în cadrul Universității Hyperion. Citez. Visul românilor poate deveni realitate cu ajutorul acestor mici trucuri. Vă prezentăm câteva secrete, simple, dar și ce numere să joci pentru a câștiga la loto. În mod surprinzător, articolul nu se termină aici cu o listă de numere. Mergem mai departe. Fie că ești amator, fie că ești un împătimit al jocului, fie că ești cu gândul la marele premiu, singura și cea mai importantă condiție de a câștiga este să joci. Acum, deja sunt împărțiți oamenii în 3 categorii, dintre care 2 categorii aparent nu joacă ca să câștige marele premiu, ci joacă de dragul jocului. Le place să încercuiască numere, probabil, pe o hârtie. De altfel, e dificil de combătut asemenea argumente solide, cum ar fi că dacă vrei să câștigi, trebuie întâi să joci. Chiar dacă ne este prezentat sub formă de pleonasm, fiind singura condiție, e redundant să spui că e și cea mai importantă, mai ales că în același timp e și cea mai puțin importantă. E și cea mai mediu importantă, e și cea mai albastră dintre reguli, e și cea mai plastică și cea mai amuzantă regulă, fiind în același timp de departe cea mai serioasă și chiar cea mai morbidă regulă. Pe lângă noroc, jucătorii au nevoie și de cunoștințe. Aici bănuiesc că autoarea se referă la cunoștințe de genul unde se găsește cea mai apropiată agenție loto sau de care capăt se ține pixul. Majoritatea jucătorilor la loto, cu vechime, deja știu cam care sunt cele mai utilizate numere înscrise pe biletele de joc. De altfel, o statistică a Loteriei Române a scos la iveală care sunt cele mai dese numere jucate. Lăsând la o parte cele mai dese numere jucate, că nu pentru asta suntem aici, majoritatea jucătorilor la loto cu vechime se traduce simplu, toți cei care n-au câștigat încă premiul cel mare. Avem aici chiar oportunitatea încheierii premature a articolului. Vedem ce numere joacă ei în general și le jucăm pe celelalte. Nu? În mod nesurprinzător, paragraful nu continuă cu lista de numere cele mai dese jucate. Ce numere să joci pentru a câștiga la loto? Dacă vorbim de loto 6 din 49, Loteria Română spune că cel mai des întâlnit număr jucat este 6, fiind urmat de alte 2 numere, și anume 36 și 4. Cu alte cuvinte, majoritatea jucătorilor la lot folosesc în diferite combinații, simple sau complexe, toate aceste 3 numere. Ăsta ar fi un indiciu bun pentru jucătorii amatori sau mai puțin experimentați. E mult de despachetat și aici. În primul rând, cel mai des întâlnit număr jucat este numărul 6, care cumva are sens. O să bănuiesc că românii când joacă 6 din 49 înțeleg mulți că trebuie să bifeze 6. Să bifeze numărul 6 din 49. În al doilea rând, cu ce ne ajută numerele jucate cel mai des? Că nu ne spune că astea ies cel mai des. Astea sunt jucate cel mai des. Și de asemenea este un indiciu pentru jucătorii amatori. Jucătorii care încă n-au... Care ce? Care sunt jucătorii amatori și care sunt experimentați? În ce se măsoară? E de noroc. Cum câștigi experiența la noroc? Având în vedere că știm doar că astea sunt cele mai dese numere jucate, între ghilimele, o să bănuiesc că, probabil din punct de vedere ergonomic, sunt cel mai ușor de încercuit pe biletul de joc. Alte explicații nu găsesc. Doamna jurnalistă ne spune apoi că majoritatea jucătorilor folosesc aceste numere în diverse combinații. Citez, simple sau complexe. Combinații complexe. La 6 din 49 au combinații complexe. Eu o să bănuiesc că asta înseamnă că își adaugă ei numere în plus sau că încercuiesc și litere din regulament, că altfel nu înțeleg. La extragerea loto pentru Joker, jucătorii români folosesc 3 numere foarte des. 3, 5 și 20. Acestea sunt cel mai des regăsite în extragerile Loteriei Române. N-are niciun sens să încerc acum să explic diferența între probabilitate și statistică. E bine de știut însă că doar pentru că unele numere au ieșit des până acum, nu înseamnă absolut deloc că vor ieși des și de acum înainte, atâta vreme cât jocul este corect. Să continuăm. Un alt truc recomandat de împătimiți este regula celor 3. Regula face referire la 3 numere consecutive, mai exact la a nu folosi o astfel de secvență, de exemplu 12, 13, 14 și 15. În primul rând, truc, pentru că asta caută toată lumea, nu doar să joace la un joc de noroc și să câștige bani degeaba.
care în sine nu e un lucru rău. Accept, e perfect normal să-ți dorești să câștigi bani degeaba. Dar cumva, chiar și la jocurile de noroc, românii tot vor să facă ei și o șmecherie peste. Aflăm apoi regula celor 3. Repet, regula celor 3 numere consecutive. Cum ar fi, după cum ne dă exemplu jurnalista de serviciu, 12, 13, 14 și 15. 3 numere consecutive. E de înțeles acum, n-a făcut facultatea de matematică, doamna. E suficient de aproape însă. Bănuiesc că în facultate ar fi scris o sumedenie de numere. Sau ar fi scris, nu o să-ți vină să crezi câte numere consecutive. E foarte probabil ca clickbait-ul de aici să se fi născut, din standardele foarte scăzute la absolvire. Nu o să-ți vină să crezi cât câștigă Ronaldo. Cât? Mult. Câștigă mult. Ok, mult, dar cât de mult? Mult, cu multe ouri de alea în coadă. Dacă vrei să câștigi, mai trebuie să folosești un truc, și anume să alegi perechi de numere, de exemplu 15 și 16. Sau să nu alegi niciodată multiplii unui număr, ca de exemplu 5, 10, 15, 20, 15. Dacă vrei să câștigi. Evident că vreau să câștig, că de-aia încă citesc articolul ăsta. Aflăm încă un truc. Perechile de numere. Ni se dă iar și un exemplu, în caz că nu-ți vin în cap două numere consecutive, între 1 și 49. De data asta, acuratețea matematică e la rang înalt. Al doilea sfat însă reduce semnificativ mulțimea de numere disponibile, pentru că ni se interzice practic să alegem multiplii unui număr, având în vedere că, în afară de numerele prime, toate celelalte numere sunt multiplii unui număr. Până la 49 ne rămân doar 15 numere de ales, care ne cresc semnificativ șansele, pentru că 6 din 15 e mult mai ofertant decât 6 din 49. Cu toate că se contrazice cu regula anterioară, care ne spune să alegem numere consecutive, din care unul va fi totdeauna nu prim, pentru că e multiplu de 2. Mintea jurnalistei noastre agere zburdă iarăși liberă în etapa finală a paragrafului, în care ni se prezintă exemple de multiplii unui număr. 5, 10, 15, 20 și apoi din nou 15, care practic nu e greșit. Putea să fie 109 sau portocaliu, sau puteam să primim ca exemplu de multiplu anxietatea, măcar a rămas în sfera disciplinei. O altă regulă a jucătorilor la loto este să nu aleagă două sau mai multe numere sub 10/20 și nu țin cont de numere care au ieșit cu frecvență. De preferat este să iei în calcul numere cu probabilitate mai mică de a fi selectate. Iar un paragraf dificil. Regulile încep deja să devină mai vagi. Să nu alegi două sau mai multe numere sub 10/20, sub 10 sau sub 20. De asemenea, citesc din primele paragrafe cedate posterității de absolventa facultății de jurnalism. Două din primele 3 cele mai jucate numere sunt 4 și 6, care, atât cât îmi aduc eu aminte de la matematica din școala primară, sunt ambele mai mici atât decât 10 cât și decât 20. Al doilea regulă, din paragraf ne îndeamnă să nu ținem cont de numerele care au ieșit cu frecvență. Este prima propoziție de bun simț din tot articolul. Statistica extragerilor din trecut are relevanță absolut zero pentru ce numere vor fi extrase pe viitor. Din nou, dacă jocul este 100% corect. Ultima regulă enunțată însă anulează orice fărâmă de achitare pe care am fi avut pornirea să o atribuim jurnalistei, și anume să alegem numere cu probabilitate mică de a fi selectate. Nu știu de unde să încep cu propoziția asta. Nu știu de unde să o apuc. În primul rând, toate numerele au exact aceeași probabilitate să iasă, din punct de vedere practic. Evident că dacă ne ducem în fizică teoretică, putem să spunem că există diferențe între ele, dar nu sunt măsurabile de oameni în momentul de față. Și nu pentru scopul ăsta, nu ne ajută în niciun fel. Dacă vreți să aflați mai multe detalii despre cum văd eu ce înseamnă aleator, recomand video-ul meu despre random. Ideea e că diferențele între probabilități sunt prea mici ca să fie luate în calcul. Și pentru jocul nostru, toate numerele au aceeași șansă să iasă. De-aia și jocul se numește 6 din 49, că sunt 6 la întâmplare din 49. 6. Sunt la noroc 6. Dar, de dragul jurnalistei noastre cu diplomă, să presupunem într-adevăr că ar fi unele bile care au o probabilitate mai mică să iasă. În cazul ăsta, oameni buni și dragi și isteți și frumoși care vă uitați la video ăsta și înțelegeți cu creierul ce vorbesc eu cu gura aici, cum poți să dai ca sfat să alegi numerele care au probabilitate mai mică să iasă dacă vrei să câștigi? Cum poate să iasă așa o propoziție, să se formeze în creier și să fie nestăvilită după aia, de nimic, niciun alt gând să nu treacă să o oprească? E incredibil cum poți să... vrei să joci la loto 6 din 49? Alege 5, că 7 e mai probabil să iasă.
o să bănuiesc că doamna jurnalistă își face vacanțele pe plajă la Mamaia în decembrie, că e mai puțin probabil să ai vreme frumoasă de plajă. Ajungem și la finalul articolului. Și fraza cu care se încheie articolul este halucinantă și sincer mă face să mă întreb dacă nu sunt cumva victima unui troll incredibil de abil. Dacă într-adevăr am fost păcălit, jos pălăria, mi-o asum total. Dacă nu însă, acord premiul pentru cea mai elegantă și mai sublimă metodă de a urina pe toți cititorii care au sorbit cu înfierbântare fiecare cuvânt și statistica doamnei de la jurnalism, în așteptarea climaxului ce le va dezvălui secretul suprem al îmbogățirii instantanee. Sincer, nici n-am ce să adaug la acest final. Esența lui e practic el însuși. E acolo sus, alături de trăim undeva între trecut și viitor. Sper că această frază de încheiere să vă bucure și vouă sufletul așa cum mi l-a bucurat și mie. De cele mai multe ori, spun jucătorii cu vechime, este de preferat să alegi numere la întâmplare.